Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, dacă ești pregătită, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți leger, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Numără de la 5 la 1 și cu fiecare număr te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant.
4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Ce vizualizezi în acest spațiu? Spație deasupra mult materii, o sferă luminoasă care radiază lumină, o sferă puternică. Elena, vizualizează. Este ceva în preajma mea, o energie care mă blochează să vorbesc. Un simbol, epsilon, Simbol e Epsilon pus. este legat de tematica pe care am ales-o astăzi, E legat de tine, de mine. că știi cum mm, intri profund în teme, ca și cum zice, îți bagi nasul. Mhm. Și e pus invers, ca și cum ar bloca. Dacă ar... Deci dacă e pus în ăsta normal, radiază, se iese în afară. Și e pus invers și blochează. Trage energetic. Trageți că e ca o monedă mare, neagră. Și mai are și ceva maroniu. E pus de masoni. La 3 îl extrag și îl arunc într-un portal deschis. 1, 2, 3. Da, o reptilă cu coadă așa de aia, coadă mare, puternică. Că am văzut lovit cu coada, am văzut-o lovind cu coada. A fost în sesiunea precedentă pe care am efectuat-o. S-a stabilizat. E cu câteva sesiuni, ți-a rămas câmpurile deschise. Când faci experimentele cu clientele de intrare în hipnoză. Rămân câmpurile deschise. Da. Foarte mult te gândești. El e de mult în câmpul tău. Te gândești ce tehnică, cum.
pe ce linie să mergi. Și în momentul când vorbești, faci legătura cu Bine. ea și atunci intră în planul mental și să e o entitate din spatele unei cliente. Clar. Că, Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 voi lua deciziile și conștientizările cele mai favorabile pentru a nu mai permite în câmpul meu nicio entitate. 1, 2, 3. nu a fost entitatea, n-are loc, a pus simbolul Bun. pe Oricum. chakra, Mhm. comunicări. Bine. Elena, la 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Și la 3 urcăm în acel spațiu favorabil pentru a efectua sesiune de investigație. De acum, 1, 2, 3. Da, samarisfera și radiază mai mult. Are un spațiu între sferă și univers care radiază, de nu intră nimic. Spațiu mai mare. Bine. Elena, acum te conectezi cu toată informația legată de vaccinare. 1, 2, 3. Te-ai conectat. Da. Care sunt cele mai vechi și mai profunde amintiri sau senzații asociate cu cuvântul vaccin sau vaccinare, stocate în subconștientul tău? E sinonim cu hibridare. Și asta nu este prima încercare. Vorbesc de în timpul care suntem. Și s-a mai încercat și în alte civilizații. Pentru că trebuie să aducă un, bine fine să zic plebea, cei care îi servesc într-un spațiu trebuie să facă spațiu optim și corpurile optime pentru a le servi. La le servi în ce direcție o ia civilizația. Că e tehnologică, că e fizică, că e aici deja e spre tehnologică. Și prima mea amintire e din și Lemuria și Atlantida. Dar nu sunt civilizațiile din Atlantida, că sunt reptilienii care aveau stații. Când au început să lucreze pe primii umanoizi, maimuță, cu introducerea adenomului și anumitor substanțe. Dar aici se numește hibridare, nu vaccin. Vaccin. Introducere a unei substanțe active care schimbă structura originală, O modifică. o modifică.
A doua parte a cuvântului cin este legată de energie, energie informată pentru a modifica. Mm. Și da și nu. Cinul este, eu văd ca ceva care este introdus, substanță care este introdusă și, și se um, amestecă în corp, adică Un este catalizator da, e introdusă în corpul uman ca un, aș zice, catalizator. E metabolizată de corpul uman și atunci schimbă structurile și de formă și de energie și pregătește da, drumul, pregătește, calea da, spre da, spre ceva anume, fiindcă văd entități venind de toate energiile, vibrațiile și corpul uman, când le introduce în ADN-ul lor, ca să intre, să se manifeste în corpul uman, nu rezonează cu corpul uman și atunci trebuie uh, pus adormit, ceva adormit într-un fel, dar trebuie pus ca un liant să facă legătura între, o punte. să da o punte ca să creeze vibrația respectivă să poată să intre, uh, să manifeste diferite entități. Și acum, în prezent, pregătește corpul uman de viitor pentru AI. În AI, corpul Bionic, da? bionic, pot intra toate, fiindcă acolo n-au manifestat, nu au chakre, nu au modulație pe corpurile energetice. Uh, cum s-ar zice, partea subliminală, că deja aici e partea subliminală. Deci e închisă în jurul pieptului și doar energizează printr-un tub. Se duce în altă parte. Corpul e energizat de fluide, văd de astea semi-artificiale. Și în spatele părții subliminale e, e ca o energie care se scurge. E aici, în partea din spate, în zona chakrei. A Și patra energie. Da, sau da, a patra. Nu prin față, se scurge prin spate. E ca un și doar a tub patra, a electric, da. treia nu, Sistem electric. Nu, că acolo e vitalitatea. Nu mai sunt chakre. Corpul bionic nu are chakre. Are doar organe semi. Chakrele nu pot să stea pe un sistem semi-artificial. Nu. Nu este închisă, doar se vede ca o rază partea subliminală în zona pieptului și aici e cam un sistem electric în spate, unde descarcă energie partea subliminală. Asta este proiectul lor, ce vor să facă. Și de asta în vaccinuri sunt sunt băgați neurotransmițători și neuromodulatori diferite. Sunt ioni, metale grele, ioni de diferite metale. Ionii văd că sunt neurotransmițători și modulatori și ioni negativi foarte mult. de unde? Da. Mhm.
De unde a primit prima dată inconștientul tău informația că vaccinarea este una din cele mai mari realizări ale medicinei? Niciodată. Niciodată. Uh, Ființa mea a realizat. Niciodată nu am fost de acord. Dar În viața asta, întotdeauna am avut repulsie de mic copil. Mă văd în diferite ipostaze care am senzația de rău. De rău și de frică. Că e ca un curent pe piele, care e o formă de sistem de alarmă și respinge. Sistemul ăsta respinge tot ce introduce. Chiar dacă mi s-a introdus în corp, nu s-a... E la și-a suprafața putut corpului, da. realiza Da, scopul. da. La suprafața corpului e ca un sistem de alarmă, dar aș putea să spun, nu e, să zic, de vibrația sursei, e ca un modulator. Dacă nu corespunde vibrației mele, nu intră în interior, chiar dacă e și adunat. Un sistem de alarmă, așa îi zic Și eu. nu doar vibrațiilor, dar și nivelul de conștientizare pe care îl deții. În interior este nivelul de conștientizare. De ce? Fiindcă am văzut ravagiile care le făceau reptilienii când au făcut primele experiențe. Elena, Văd ravagiile de acolo. te conectezi la 3 cu conștiința colectivă. 1, 2, 3. Și Da? acum, de unde inconștientul, conștiinței, conștientul colectiv a primit această informație că vaccinarea este una din cele mai mari realizări ale medicinei? Care este sursa? E infuzat în el de către entități. E pus ca program și ca undă. Deci fiecare program văd care îl introduce la o anume frecvență. Unda are o anume frecvență care e implementat direct, e pus în conștientul colectiv de vibrația asta și primit de cei care au conștientizarea respectivă. Ca o anume frecvență. O primesc pe frecvența unelor mentale. E ca un beneficiu, fiindcă văd în corp, sunt unde foarte multe de frică, de implementată în omenirea și sufletul fără conștiință, frica de moarte, de durere și de suferință în corpul fizic. Sunt traumele încarnărilor care le au subconștient și atunci văd că e ca o sal asta o primesc ca informație, ca o salvare de boli, de suferință și de mizerie, bacterii destructive și virusuri destructive. Dar care este cel mai devreme sentiment de datorie și responsabilitate socială legat de vaccinare, care a fost instilat în conștientul colectiv sau în subconștientul colectiv? Eu văd mai multe timpuri, dar timpul ce vorbim noi acum sunt prin anii
în momentul când a apărut holera. Holera. Holera și mai este cealaltă boală, nu-mi vine ca și cuvânt. Holera și mai e una. Lepra. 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 Și de aici, dar de fapt aici e o energie a draconienilor foarte joasă, impregnată, dată, împrăștiată ca virus. Ai Ai, spus a apărut. Sau poate când a a, apărut olera și lepra. a fost implementată, nu? Da, da. Aruncați. Provocată. Da, provocată. Văd că e aruncată prin apă. Prin apă, lacuri, mlaștini. Unde sunt energii statice și lacuri. Lacuri, ape. Unde sunt aici oamenii în gospodării, în animale foarte mult, fiindcă e infestată apa. Apa e infestată. Și de aici apărând boala, apare și sentimentul ăsta de a aduce și antidotul leprei. Și ciuma mai este. Și aici văd că foloseau plantele și ceva să combată. Plantele le foloseau, elixirele din plante. Dădeau rezultate. Dar nu dau rezultate în momentul când frica e apărută și în conștientul colectiv. E frica foarte mare de boală. Și frica de boală a apărut în bolile astea care sunt acum. Uh, apare și dorința face, de a face antidoturi împotriva bolilor. Dar ele există, antidoturile. Dar nu interesează. Și plus de asta, în momentul când se desfac toate undele astea nocive, ele nu mai sunt, fiindcă nu au unde sunt toate undele astea sub 100. Undele astea de boală sunt de la 100 în jos. Peste 100 sunt, dar sunt boli ușoare care se vindecă. Sub 100 deja încep să aibă vibrație sub vibrația corpului. Sunt unde nocive care afectează de la corpul mental până la corpul fizic. Și el există peste tot acum datorită electronici. Și de ale și dau. Și și vor să construiască, să facă un corp care să reziste în undele astea, fiindcă ei se simt foarte bine. Entitățile se simt foarte bine. Dar cum s-a format și consolidat în subconștientul colectiv lanțul? Statul a spus, medicul a confirmat, mass media a anunțat, Da, aici iar deja e eu am lanțul format. crezut. Da, aici e deja lanțul format.
Da. Asta există în timpul ăsta, de prin anii 30, când a fost erau iradierile foarte mari. Văd fabricile astea nocive, primele fabrici mari care încep să lucreze cu prafuri și cu substanțe. Și au apărut tot felul de boli și s-au pus și aparaturi de s-a depistat bolile. Sunt formate cronologiile și cronicile și simptomatica bolilor și atunci când un pacient se duce la medic, conform simptomaticii, crede medic și începe să ia așa zis antidoturi. Să accepte Da, acest. da, acceptă și începe să ia antidoturi. Așa zis antidoturi, dar de fapt astea sunt metablocante prin corpuri. Toate astea sunt artificiale ce se ia. Eu vorbesc la modul general, că sunt și altele. Eu ce mă uit aici? Strict pe medicina asta alopată cu vaccinurile și pe medici care servesc sistemul ăsta. Și atunci le văd toate ca metablocante când intră în corp, formează un punct, intră în sistem și pe tot sistemul formează în diferite, blochează celula, blochează capetele de telomeri, blochează, se duc în centrul creierului, în pineală, blochează pineala și pituitara cu centrul. O Scurgerea, cristalizează. da, da. Nu o cristalizează, o calcifiază. Calcifează. Aici sunt microcristale care sunt ca oglinzile mici, care le dau imaginile și în momentul când se pun clorul, de exemplu, se pune în ea, văd că intră ca un acid toxic care toate cristalele le opacizează și le transformă în ca un le calcifiază, ca într-o piatră amorfă, Mhm. un lichid amorf, așa. Numai cristalin unde se văd raze. Ce sentiment apare în subconștientul colectiv când el aude metafora de oaie folosită pentru cetățenii obedienți? De termenul de Ce sentiment apare în subconștientul colectiv când el aude metafora oaie folosită pentru oaie. oaie Da, oaie. pentru cetățenii obedienți? Este un sentiment de rușine, mândrie. Nu, e un sentiment de urmă, adică fi cu toți. Mhm. Dacă e celălalt așa, eu de ce să fiu diferit? Eu de ce să fiu diferit? Eu de ce? Dacă lui ăla îi face bine, de ce să nu facă bine? De ce să nu mă ascund în turnă, nu? Da, da, e ca și o formă de se simt protejați. De protecție. Da, și nu se simt singuri. Dar e de fapt Dacă greșim, suflet greșim în comun. în comun. Dar nu se uită că în turmă sunt foarte puține ființe. Și când se ascunde de corpuri fără lumină. Că e ca o turmă de corpuri fără lumină, foarte puține lumini.
Dar unde în spațiu psihic este stocat imprintul care leagă dogmele religioase, cum ar fi oile lui Hristos, de obediența medicală? în subconștient. Între spațiul dintre conștient și subconștient, de-aia pot fi manipulați ca și cum sunt hipnotizați. Acolo este băgat și este băgat dinainte de încarnări. Între încarnări sunt băgate în sufletele, ființele când se duc între încarnări sunt puse pe nave și li se bagă tot felul de informații. Și aici este subconștient. Partea dintre ființă și mental este ca un glob cu informația de acolo cu care vin. Și e ca și cum sunt hipnotizați. Și cred că așa este și că este băgată. Și este la nivelul, nu este băgată aici, sus e băgată aici, în zona între cerebel și este partea de fundiță. Acolo este băgată bila asta de informații. Când vine cu ea dintre încarnări. Acolo sunt băgate informațiile. Și aici doar le activează și se duc ca și cum știu că trebuie să duc acolo. Ce Și sunt informații? acceptate. Religiile, anumite, ce program și-au făcut entitățile, toate, nu vorbesc numai de ce au de făcut în viața asta, ce program vor să implementeze în sistem. Totul este băgat. De la religii, sistem medical, sistem social, sistem tehnologic, ca și cum este implementat dintre vieți de acolo, de pe nave, de pe laboratoare. În, Unele mai sunt și jos. în subconștientul colectiv, ce se știe despre adevărata natură a imunității de turmă? Este un fenomen biologic sau un construct social? Dacă este ca un fenomen biologic primit din subconștient. Corpul și mintea reacționează conform informațiile din subconștient. Fiindcă dacă sunt în conștientul colectiv, subconștientul colectiv, există și subconștientul, nu subconștientul umanilor care le-au primit. Și atunci eu îl văd biologic, se transformă în corp. Fiindcă dirigează, de fapt, mentalul și corpul răspunde conform informațiilor din subconștient. Și văd cum subconștientul face legătura cu subconștientul colectiv. Dar, de fapt, conștientul colectiv e legat deasupra stau entități. Entități multe, infuzat cu ce trebuie. Că subconștientul umanilor este legat la conștiința colectivă. Cei care sunt legați și sunt mai, așa zis, adormiți. Și nu vorbesc de ființe, că ceilalți chiar sunt legați. Electric. Carcasele, clonele sunt legate electric. Da, Ce informație este stocată despre cunoașterea
ce este un virus cu adevărat în subconștientul colectiv. Ceva înfricoșător, adică care distruge și mănâncă. Virusul îl văd ca în subconștientul colectiv cu multe brațe și care e ca o caracatiță și bacteria e ca o văd cum este primită în subconștientul colectiv. Și subconștient văd că este ca o bulă mare, grea și vibrație joasă și mănâncă în momentul când se pune în locul respectiv, are gură, mănâncă din țesut bacteria și formează ca un gol și fizic. Și așa sunt introduse ca imagine în subconștientul colectiv. Dar de ce existența al cărorva virus nu a fost dividită în mod direct timp de mulți ani? Nu am înțeles întrebarea, fiindcă sunt mai multe imagini confuze aici. De ce existența unor virus nu a fost dovedită în mod direct timp de mulți ani? Fiindcă nu s-a privit nu s-a privit prin lupă. În subconștient era informația fricii de boală, dar în momentul când s-a văzut fizic, s-a primit o denumire și a primit denumirea. Fără a vizualiza. Da, denumirea, fiindcă virusii au în comun ceva și bacteriile au în comun altceva. Dar ce se ascunde în spatele formulării semne indirecte ale virusului? Este o metodă științifică sau o substituire a concepției? Nu, în primul rând merge de la știință, vibrație, conștientizare, primire. Sunt multe aspecte. Deci mă uit la paleta virusilor de diferite forme și, și vibrație, de la auriu verzui până la negru. Aici intră vibrația, unda. Când se aduce în corp, deja se nu e științifică. Când se descopere în corp, aici apare știința medicală. Și este cea empirică, unde este știința spirituală, care deja și-a schimbat vibrația și culoarea. Și se schimbă modulația vibrației, fiindcă este o modulație foarte înaltă și virusii nu fac față. Dar vorbim de corpul fizic, că deja în corpul energetice nu mai există doar. Văd în corpul energetice există puncte, se implementează ca puncte de vibrație și de culoare. Cum reacționează, de fapt, corpul unui om la ceea ce medicina oficial numește infecție virală? Ce Păi este cu depinde. adevărat? Depinde tot ce corpuri. Sunt corpuri care sunt conștiente și au primit și
luptă din punct de vedere, așa zis, energetic, care infuzează energie de vibrație înaltă și se vindecă de la sine și cu anumite plante văd vibrație înaltă și văd metale energetice de vibrație infuzate cu vibrație înaltă. Depinde care sunt. Așa, și văd cei care se duc la medic, au o vibrație foarte joasă și e împrăștiată în tot corpul. Cauza poate Eu, fi toxine, dereglarea uh, mediului intern sau da, stai, e, văd de la nivelul bucal până în stomac, aici ca o rădăcină în sus și în stomac ca un pom. E pomul negru invers pus, mhm, adică rădăcina este în cum se gură, că dezvoltă, da? da, cum se primește prin gură, prin nas, prin urechi și se coboară în jos, în plexus solar și atunci se împrăștie prin tot corpul. Dar are culoare negru cenușiu. Unele locuri sunt negre, unele sunt cenușii. Vibrație foarte joasă. Dar de aici pornește, din zonă. Părțile deschise ale corpului. Dar ce Și văd că apar pungi negre unde se acumulează? acumulează, da, pungi. Și sunt peste tot. Și văd că când dacă nu se rezolvă aici, începe procesul și intră prin zona sistemul nervos, văd aici, prin zona spatelui și se duce inclusiv în creier. Ajung în zonele capului, în ultima fază și scoboară și în jos ca o greutate. Sunt împrăștiate peste tot și se dezvoltă în diferite locuri. Și văd că unele infecții au legătură cu virusurile astea comune de vibrație joasă. Dar ce Și văd și știți? atacuri. Mhm. Deci unde se implementează sunt atacuri în zonele respective energetice. Sunt careva defecțiuni informaționale? Da, sunt atacuri primite din afară, unde sunt și pe zonele mici, deci unde se implementează infecția, spun acum. Sunt din afară, e ca și cum sunt atacați. Dar ele nu sunt primite de aici, sunt primite tot pe zona, zona feței, de aici pleacă. Și atunci în zona unde este atacată se implementează infecția. Dar ce cunoaște subconștientul colectiv despre contaminarea informațională și tehnologii de impact direcțional, frecvențe, radiații, care provoacă simptome asemănătoare celor virale? Subconștientul are informație stocată, nu e selectiv. Selectivă este un pic mintea la nivelul ăsta și selectivă este ființa, partea, sufletul, spiritul, conștiința lor. Și când lucrează, închid câmpurile și purifică subconștient. De acolo e ca un creier energetic, cum s-ar zice, care nu informația o depozitează și o circulă, dar nu este el selectiv, nu selectează. E în funcție de stimuli. E ca un stimul care se declanșează acolo, dar nu-l selectează el, răspunde la un stimul. Și atunci, dacă noi suntem treji ca ființe,
vindecăm din subconștient, descoatem din subconștient informația, o curățim și curățăm și corpul fizic și energetic. În momentul când nu sunt ființele care nu sunt conștiente, sunt subconștientul primește stimulul respectiv și e ca o reacție chimică în corpul fizic și aprinde boala și sistemul, deci se conformează sistemului din fizic, medical. Apelează la sistemul normal, fiindcă nu se vede dincolo de subconștient, nu se vede în partea cealaltă. Adică nu-și vede sufletul, nu-și vede spiritul, nu-și vede conștiința, cum poate să intră în partea fizică, nu intră în partea ființei originale, codurilor originale care le aranjează și încep să spargă informația destructivă. Bine, Elena. Sor, da, Acum la 3, vizualizează o persoană căreia îi se administrează un vaccin standard. 1, 2, 3. Descrie cele mai... persoana normală, Da. că aici Și crede că îi face bine, într-adevăr. Își descrie for... cele mai prime Da, subtile da. schimbări care se petrec. Că eu văd mai multe, dar iau persoana fizică care o primește ea. Că aici văd și copii. Văd și, dar iau persoana fizică, vine la cabinet, își face vaccinul, formează ca un sistem imunitar artificial mental. Mhm. Adică ca o primire văd, astea sunt nu virus, sunt nanoboți. Așa, și se împrăștie în tot corpul. Pe ansamblu îi face bine. Urmează, la fii atent, desparte credit, deci dă o credință artificială. Dar mă uit în corp, în timp, transformă corpul și apar tot felul de simptome care n-au legătură cu nimic în timp. Că nanoboții ăștia văd că construiesc corpul, transformă celula organică într-o celulă semi-artificială, ușor, ușor. Și încep prima dată cu celulele moi, văd închieturile. Și apar dureri de închieturi. Văd că intră pe celule moi, organe, le transformă. Și face o separare între mental și corpul fizic. Corpul fizic începe să degradeze mai repede. Dar credința că vaccinul i-a făcut bine și face bine. E o separare, e ca o punte de separare. Și de fapt i-a format, l-a băgat într-o bulă. Văd băgat într-o bulă artificială a viitorului, pe karma viitorului. Mhm. Deci nu se face în timpul ăsta fizic. Corpul ăsta nu rezistă fizic la aceea și sunt conștient. Văd
și un pic în afară sunt conștient că nu rezistă corpul fizic, biologic, dar transmit informația în corpul fizic să vadă cum se transformă, cum poate să reziste și cât primește partea subliminală. Că aici văd partea subliminală că e separată un pic și mai mică, cât primește informația asta ca să meargă în viețile viitoare, să accepte sistemul corpurilor bionice. Fiindcă nu mai văd că corpul energetic are raze prin el când se bagă vaccinul. Se închide, începe să închide, să construiască nanoboții ăștia, să construiască ei. Și aici văd ca un plastic galben, semi Dar artificial. ce se întâmplă când se administrează un vaccin unei persoane cu conștientizarea la un nivel mai înalt? Nu-i place, că e forțată. Da, administrarea E forțată. forțată. Nu-i place, că Și este forțată. ce Dar e procese are loc? conștientă, deci se duce, că este inclusă într-un sistem, dar din interior nu primește. Nu acceptă. Deci a format deja sistemul de autoapărare. E deja format. În momentul când se duce forțat, nu din frică, din conștiință. Nu e când se duce din frică că formează un... E altă Aici vibrație. e vibrația opusă, Mhm. jos, aici deja se ajunge până la faza când se moare, pe când aici este faza deja e sistem de autoprotecție și îi afectează corpul câteva zile, că nu e diferența de vibrație și lucrează corpul fizic cu toată partea energetică și îl scoate afară și nu acceptă, nu are efectiv. Aici vorbesc de o Me- parte conștientă și conștiință de sine. Merge acea programare pentru altă încarnare? Nu, nu. Aici s-a oprit. Nici n-a intrat nici în subconștient Mhm. informația asta, primirea asta de informație. Dar ce știe inconștientul colectiv despre procesul de modificare ușoară a codului genetic după vaccinare? Se știe, dar fiecare accesează pe nivelul lui. Sunt mai multe informații. Se știe că se modifică ceva, dar au o încredere că se modifică în ceva mai bun și nu mai este un corp atât de fragil și bolnăvicios să primească toate bolile. Dar Și se formează, au credința că e, se construiește o imunitate a corpului fizic. care Devine este esența acestei modificări? esența, esența am spus. Pe viitor să aibă corpuri bionice să lucreze cum vor cu ele. Semi-robotice, cu programe bine instalate, să fii sclavul perfect într-un sistem. Este o diferență dintre statutul juridic a unei persoane cu genom modificat și cel al unei persoane în sens clasic? Păi este. Mm, Nu, diferență juridică. Juridică vărs pe cei care sunt clasici, nu sunt legați pe sistemul ăsta, vaccinare. Așa se raportează la sistemul juridic, dar nu sunt legați, pe când ceilalți îi văd legați.
sistemul juridico-financiar tehnologic. Că eu văd în jurisdicție toate. Și sunt legați ca un sistem toate. Sunt legat unul de altul și mai multe încrengături care sunt legate la un. Pe când om normal, el se raportează la sistemul juridic, dar nu este legat în totalitate de el. Fiindcă nu poate fi legat, fiindcă este partea energetică foarte mare, fiindcă nu, e ca o protecție care se formează în jurul lui și nu poate fi prins oricum. Dar, totuși, ce înseamnă fraza pe un genom modificat se poate obține un brevet? Că este brevetul deja la entități și brevetul este și este și în sisteme dat în societății, dar cine se vor să vadă. Dar este ale entităților și este și pus în sistem ca să fie acceptat. Ca ființele umane să adere la el. Dar, de fapt, când vorbesc de el, mi apare a apărut ca o ființă care are în mână, ca un platou, cu o ciupercă așa neagră, semi-artificială, și cu cât se apropie mai mult, a pus în sistem și cu cât e pus în sistem și cu cât se leagă mai mult, astea, ciupercuțele astea negre, e ca un oval așa, cu mici ciuperci negre, se mărește. Dar ceea ce văd deasupra este o lumină care nu-i dă voie să se facă mare. Deci este pus în sistem și așa zis brevetat. Dar văd lumina asta mare care nu-i dă voie, ca un con, nu-i dă voie să se extindă, ca o ciupercă să prindă pământul și ființele umane. La ea se prind doar cei care care vor să adere, dar nu, și se mărește în cei care aderă, dar nu că se dă voie. Lumina asta, conul ăsta de lumină mare, nu-i dă de lumină conică, care îl cuprinde, nu-i dă voie să se mărească. Dar este în sistem, pus în sistem. Brevetele și sunt mai multe brevete. Dar conul ăsta mare nu le dă voie. E un con de lumină mare care nu le dă voie să se mărească. Eu sunt la nivelul, văd brevetele puse în sistemul AI-ul și adoptate cu oameni și cu diferite forme de entități, dar văd conul ăsta de lumină mare care are limite. Nu poate să se extindă. Cum afectează? Aderă, dar în sistemul, în conul ăsta de lumină nu se poate întinde ca o caracatiță. Mhm, Cum vor mhm. ei în sistem și în sisteme. Deci e supravegheat. Îmi vine că din dimensiunea 10 este supravegheat și nu este lăsat. Dar cum
afectează vaccinarea din copilăria timpurie, dezvoltarea sistemului imunitar natural și legăturile spirituale ale copilului. Păi, afectează foarte mult. În primul rând că primul lucru, prima dată se duce pe sistemul nervos central. Acolo întrerupe legături foarte multe, separă corpul fizic. E separat de corpul energetic și cei care nu acceptă nu se dezvoltă mental. Adică celula, creierul, nu se dezvoltă. Rămâne cu anumite sinapse întrerupte pe diferite locuri. Adică nu neapărat întrerupte definitiv, că nu circulă informația prin ele ca un sistem luminos. Îl văd că circulă și în anumite locuri știi, ca un fir electric care e dezvelit și face scurt circuit. Mai circulă curentul, dar din când în când scurt circuitează. Și în corpul fizic, tot de la sistemul nervos central, întrerupe anumite funcții în corpul fizic. Creșterea, dezvoltarea, imunitatea, văd anumite celule care lucrează în sistemul fizic, în sânge. Transformarea mineralelor este sistemul care transformă, văd în ficat, transformă minerale și astea și le transformă în, în hormoni. Hormoni sunt, da, în hormoni electrici și magnetici. Și mineralele electrice care se încarcă sistemul nervos central. Văd întreruperea lor. Și aici deficiențele cu mersul, cu locomoția, gândirea și acțiunea în plan fizic, adică percepțiile din plan fizic a celor 5 simțuri Și cu și toate. acțiunea motorie dintre ele. Da. Dar de ce statul, medicii, producătorii nu își asumă responsabilitatea juridică pentru consecințele? Nu-și asumă, fiindcă acolo nu sunt suflet, nu sunt ființe. Sistemul nu are suflet. Și nu-și asumă. În momentul când omenirea, ființele umane își vor lua în mână destinul, atunci se va asuma și se vor întrerupe. Acum, destinele nu sunt în mâinile ființelor umane. Destinul acolo nu are. Nu e. Nu își va asuma și se va face, se ascund în spatele unor legi, așa zis legi, făcute cu interpretări, ca să nu-și asume responsabilitatea. Dar la nivelul ăsta ei câștigă. Dar la nivelul când conștientizez nu mai câștigă, fiindcă nu au energie. De asta spun, în momentul când ființele umane și-au destinul în propriul mâine cu mama Terra și cu energia de aici, atunci sistemul va colapsa puțin câte puțin. Dar din ce cauză cei care semnează consimțământul își asumă deplina responsabilitate? Nu conștientizează acest fapt? Nu că nu sunt conștienți, nu sunt informați în totalitate de tot. Ei ia doar informația care o cred ei bună. Nu stau să se uite
până în profunzime pe linii karmice, um, pe sistemul energetic. E un întreg sistem. Sunt prea comozi să intre în toate și plus de asta sunt blocați în conștientizare, fiindcă așa și-au propus și experiență, că și asta e o experiență. O viață, două, nu e la nesfârșit o experiență a unei ființe. Și asumă și experiența asta. Adică să o asumă. Vor să o fac. Dar cum este creată în conștiința colectivă imaginea egoistului irresponsabil pentru cei care refuză vaccinarea? Ca un paria. Adică nebun. Dar acum nu mai e așa. S-a cam schimbat polurile. Mhm. Pentru că cei care nu și-au făcut vaccinul sunt conștienți, sunt vitali și mai vitali și sănătoși. Și s-a început să vadă adevărul. Nu au probleme așa de Au sănătate. căzut Da, măștile toate. da, au început să cadă măștile și și acum să văd în postură de victime. Mulți. Dar unii sunt și părți care nu recunosc, dar știu că așa e, dar nu recunosc. Și sistemul nu. De ce ar recunoaște? Fiindcă dacă o entitate își recunoaște vinovăția, atunci va trebui să lase din putere. Și cine vrea să lase puterea și energia. Și atunci merg pe schimbare. Ce pot adapta? Readapta ca să rămână la putere. Dar ce programe subconștiente sunt activate atunci când unei persoane îi se interzice accesul la muncă, călătorii sau viață socială pentru refuzul vaccinării? Revolta. De asta se și vrea. Fiindcă și din revoltă, Se poate obține energie, da? energie. Fiindcă este energia furiei. O să zic că nu este doar o pedeapsă, este ceva mai mult. Da, nu. Se vrea anume tip de energie. Pentru asta se și face. Ca să se consume altă energie. Și da, sunt mai multe tipuri de energii care se mănâncă. Deci totul se consumă. Toate energiile alea sunt consumate și folosite la ceva. Că sunt frecvențe și sunt generate frecvențele astea de structuri tehnologice, antene, că sunt frecvențe. Și de multe ori sunt induse, chiar dacă în realitate tu poți face asta, la oamenilor li se induc și atunci trăiesc cu iluzia că nu pot face asta. Și generează starea și emoția respectivă. Dar care este legătura dintre vaccinare și posibilitatea de a controla conștiința colectivă, gândurile, emoțiile? Ai de a deveni un robot și a-l folosi ca la comandă. Adică doar comenzi din afară. Pe sistem, pe ce ai de făcut, la ce ești bun, la ce nu ești bun. Să faci aia, să faci aia. Deci sistem robotic. Asta Este, văd în sistemul care vor să-l implementeze. este vaccinarea partea unui plan mai larg de transformarea umanității în ființe, Da, de ca la o ființe transhumanță. libere spre o biomasă Da, controlată. transhumanța în corpul de biomasă. De nimeni nu mai e biomasă. E bioartificialitate.
Când corpurile nu mai sunt vii cum sunt aici, nu mai sunt corpuri biologice. Eu privesc viitorul care îl construiesc ei. Vor să-l facă și îl construiesc ei, nu care e realizat. Dar cum ar putea vaccinurile să afecteze abilitățile spirituale, percepția subtilă și Păi legăturile? abilitează că calcifiază și le transformă în metale sau în minerale grele care nu mai au funcții. Le robotifică. Toate sistemul endocrin în special. Că sistemul endocrin are legătură cu sistemul magnetic al corpului. Și de sistemul magnetic al corpului e prins e prins corpul energetic. Nu de sistemul electric, e de sistemul magnetic, unde sunt mineralele și că hormonii vii transformați în celule vii, mineralele sunt transformate în celule vii, hormoni, și emană pulsație, pulsează. Și ele sunt puse în anumite, așa zis, pungi, glande, pe tot corpul. Și ele sunt transformate în, în minerale amorfe, moarte sau metale grele, care le-a întrerupt, le-a întrerupt pulsația. Și atunci rămâne numai aici închis și rămâi cu furtunul să dai energie. Eu așa văd imaginea în față. Există tehnologii pozitive, cu adevărat curative, simulare vaccinilor, dar care sunt Da, bazate pe alte. da, și tehnologii. Și ajungi la ele și le folosești în folosul tău în momentul când ești conștient. Nu te duci la cele că sunt tehnologii care se pot folosi așa și așa și tu poți să-i dai direcția. Dar cei mai conștienți nu folosesc niciuna. Trăiesc în propriul lor echilibru, cu natura, cu societatea, cu tot. Acceptă viața, experiența, sunt conștienți de ele și nu merg la niciuna. Dar sunt cei care sunt veniți din, din vieți tehnologice și din civilizații tehnologice care se folosesc conștient de ele. Da, și le folosesc pozitiv, că le răspunde corpul lor, fiindcă vin cu informația din civilizații respective și vin și cu corpul energetic, cu amprentele. Și le răspunde corpul. Dar cum pot fi neutralizate la nivel energoinformațional posibile consecințe negative ale vaccinurilor deja primite? Cine conștientalitate accesează instant codurile, codurile, Inițiale, codurile originale. originale, codurile originale și matricile originale. Și instant ies. Asta e prima formă, cea mai profundă. Accesez conștient. Deci asta e metoda cea mai simplă, că sunt mai multe metode până la mers prin sine, mers în sursă, Dar prima conștiință, accesarea prin intenție puternică codurilor tale originale și matricea originală și atunci începe să pulseze și dă afară totul. Să aprinde corpul energetic, ou energetic și scoate afară totul. Și metabolizează și prin eliminările naturale le scoate afară. Asta e metoda cea mai simplă. Ele sunt mai multe.
ridicarea în vibrații, anume de-astea, cum le zice, frecvențe, accesarea unor frecvențe, ele sunt mult mai complicate. Deci trebuie să stai în ele mai mult și să fii cu mintea prezentă în ele. Dar ce resurse din interior ne pot ajuta să recapătăm suveranitatea asupra propriului corp și să ne retragem responsabilitatea asumată sub presiune? Propria noastră conștiință și încredere. Atunci resursele le găsești în tot și în orice. Noi avem resurse fără sfârșit, ființele. Nu vorbesc de altceva, vorbesc doar de ființele întregi. Propria noastră conștientizare. Restul sunt părți de conștiință, își asimilează informația, se raportează la tot felul de tehnici energetice. Sunt părțile de suflete și care sunt în corpuri. Se raportează la sistemele astea. Dar alea se raportează la sistemele normale. Ce înseamnă să fii un cetățean cu adevărat responsabil din punct de vedere al sinelui superior? Conștient că suntem în Matrix, că trăiești în el, că există toate părțile astea, că există vaccin, că există implant, că există radiații, că există aparatură, că există tehnologie, că există unde. Conștient de tot sistemul ăsta. Dar și conștient că îți duci experiența aici în el și nu poți fi afectat. Conștient că tu ești mult mai de atâtea și poți să fii și în corp fizic, poți să te și plimbi prin creație și universuri. O ființă conștient. Că nu e o existent, că nu e o creație perfectă, că nu e o existență ușoară de dus, dar pentru asta e responsabilitate și să fii tu însăși în tot amalgamul ăsta de ce este în afara ta. Mergi prin el, dar fiind conștient nu te afectează. Ești conștient doar de prezența lui în sistemul ăsta. Te raportezi efectiv numai la ce este benefic. Fiindcă ești conștient că nu mai vrei să dai energie sistemului care este parazitar. Și dai energie și construiești cu puterea ta creatoare ceea ce este benefic. O bulă de lumină într-un sistem parazit. De-aia, fiind vibrație înaltă, bula asta de creativitate și de creație nu poate fi atacată că e diferit, arde. Nu s-ar zice în termeni fizici, Dacă, celelalte sisteme. dacă întregul sistem de vaccinare ar fi demascat ca o înșelăciune, ce ar deveni noul fundament pentru sănătatea publică și încredere? Păi este demascat și se știe. Se știe mulți. Aici, în sistemul ăsta, e toată paleta de conștiințe, treze și adormite. Și atunci fiecare se raportează la, la ce consideră el. Chiar dacă aude informația respectivă, nu o conștientizează și nici nu aude în sens energetic, adică nu o prinde.
Și atunci, demascarea fiind pe la ființele conștiente, nu le urmează. Celelalte, chiar dacă le spui informație și sunt prinse într-un sistemul Matrixului prin karma și prin astea, le-ai prins informația, o desfac peste 2-3 vieți. Nu o desfac acum. Nu pot să se facă, nu se poate face. Adică se poate, dar sunt distrugeri mari și războaie și nu este de acceptat. Dar și ființele conștiente deschid portaluri, creează bule informaționale mari, schimbă vibrația locului, schimbă vibrația, percepția locurilor și atunci dispar puțin câte puțin de la sine. Bine, Elena. Dar dintr-o dată nu se, fiindcă nu sunt conștiințe treze și pregătite să primească adevărul ăsta și s-au angrenat în sistemul ăsta al Matrixului pe experiența asta, să o experimenteze. De-aia nu se poate face așa. Dar prin pas ar fi necesar de a fi informați, nu? Informați, dar informația se dă și nu numai noi, fiecare care e conștient o dă într-o formă sau alta și este primită. Și se mai scurtează experiența vaccinării pe linia viitorului. Se scurtează mult și atunci se experimentează mai scurt și mai intens. Bine, Elena. Acum, la 3, formez o bulă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informez această bulă cu informația totală din această sesiune. 1, 2, 3. Și la 3 o expediez către toți cei care sunt conștienți sau mai puțin conștienți pentru a avea informația necesară. 1, 2 și 3. Da, Acum, Elena, am ajuns da, la finele acestei sesiuni. da, se duce. Ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ștergem toate urmele și amplite energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Și pregătește să revii treptat, în stare de veche proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Numărul de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, completează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Te simți bine? Da, Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumirile ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni.
Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!